Sunt eu, Marian, gamer Android, alături de bă, prostule, ai dat cum te cheamă? The Green Gane, o scris în loc de game. Nu mai durează mult și eu o să filmez pe calculator și de aici. Și atunci o să pot să-i pun de asta în descriere, la prost. Ca să intre la el. Bă, stai, dracu! Unde? Ok. Eu voi strânge 3 stile. Tony? Lemn. Bă, Tony, tu nu strângi lemn de acolo, deocamdată. Hai, dar strânge de aici. Da, unde ești tu? Pe insulă. Care? Pe unde m-ai lăsat. Eu voi strânge 3 stile de zahăr. Eu? Tu uite la copacul. Copacul. De fapt, toți copacii pe insula asta și de lângă ea. Ok? Și să mă urmezi, ok? Stai că tai 3 stii. Merele să mi le arunci și mie. Și ce vrei să faci cu 3 stile? Nu ne va trebui zahăr când o să avem vacă și găini? Ha? Ia zi, nu ne va trebui când o să avem vacă și găini? Bă, de ce ai pus? Ce? Lemn. N-am pus. N-am pus. N-am pus lemn. Bă, lasă-mă. Bine, na, sparge. Na. Și măr. Bă, dă lemnul puțin. De ce? Dă-l. De ce? Trebuie să fac un crafting table. Da, poate să la cupă. Topor. Încet! Că-ți dau una... Tai lemne, continuu. Și faci și te Stați să intru la setăr. Oameni buni. Că mi-a resetat telefonul, de asta am să o distrus ăla. Auzi, bă, Ce vrei? face și te la cupă să la mine. Marș de aici! Face eu. Nu știu, mă mai gândesc. Bă, ți-am văzut capul roșu și acum de ce e jocul. Ce? Ți-am văzut capul roșu și acum de ce e jocul. Bă, vezi că le-ai luat o bucată de lemn. Nu ți-am luat. Ba, Ba nu. Eu craftez aici. ia și bucata asta. Nu mi-o mai da. Vezi că eu fac topor. Și dă și mie Ce? topor. Păi pentru tine îl fac. Și cum ar l-am dat? N-al. Țâl. Unde? Și cum ar l-am dat? Am găsit topor. Dă-mi. Dar și dacă porul e bifam, ce fac? Nu-mi pasă. Eu mă duc la minat. Și vii și tu imediat. Dar l-am tot la cop. Uite-te. Unde mă uși eu. Face noapte. Bă! Nu vre! Bine, stai, că mă cucă. Iertați-mă că fac să fie iară zi. Mai ales suntem nobili. Bă, Ce? tu strânge lemn, vezi că eu s-ar putea să fac o casă sub apă. De ce sub apă? Adică o bază sub pământ. E, lasă, nu mi l-am milat. Ba da, asta fac ca să facem rost de lucruri. Am unul l-am milat. Păi eu ce fac acum? Dar aici nu-i pe insula, nu? Aici facem mina. Poate facem și brichetă. De ce? Dacă găsim fier. Cum trei? Da, Ai mai tăiat lemn? da. Tai lemn. Copaci și după ce ai tăiat atât să vii la mine. Ok? Da. Poate mă întrebați de ce îl trimit la tăiat de copaci. Păi facem tort. Cărbun și din cărbun facem torții. Sau dacă găsesc eu cărbun până ce taie copaci, bine. Ești pe apă, nu știu cum să tai. Te bagi în apă, care un bloc înălțime. În Laștina. Tu știi că există și în Laștina. S-ar putea să găsim și vrăjitoare de aia. Eu, ce bine dacă am găsit că eu să-mi tai casă.
Nu, ne omoară. Dar noi nici nu suntem pregătiți, bă. Asta e lemnul. Vorbește mai tare. Asta e tot lemnul. Ok. Dă-l. Dă-l. Stai. Sau te omor pentru el. Asta tu vei mina. Numărul! Scuze, stai că dau înapoi. Mm. Dacă îl dau, o să-i dai celălalt înapoi. Stai. Hai bă, odată. Nu se întâmplă până acum. Dar nu știu cum să te... Am o idee. Ce? Ce faci? Stai că vezi tu. Mă duc la Milad. Tony a zis stai. Stai aici. Ce faci? Și ce? Ce? Ce faci? Ce ai făcut? Îți dau înapoi itemele ca să recuperezi merele. Hai. Nu te la corpul și să cură. Uite, oricum am nevoie de ele. Mă duc la Milad. Măru! Ce cu el? Ia-ți-l! Marș la minat. Eu mai am un măr, oricum. Ha! Patule, man. Fac un furnal. Fii. Dar, bă, dă-mi de la. Ce? Că nu vă limit. A, pentru asta fac furnal, mă. Pentru torțe. Am de la piatră de aia. Știu, așa. Mine tot în jos. Nu, vină și un tic din păreți. Bă, boule. Ce? Asta pe la loc. De ce? Asta pe la loc, am zis. Hai odată. Eu nu mai văd, ai venit. Nu pasă, asta pe la loc. Că acum aduc eu torțe. Câte zice peste? 13. De ce faci acolo jos? Aoleu. Încerc să văd dacă pot să fac. Doamne. De fapt am asta eu. Gata. Hai. Sus. Nu iei tu cărbunii din ăsta. Ce? Nu iei tu cărbunii din furnal. Marș, mă. Tu mai du-te la tăia copaci. Ok? De unde? Stai că ți arăt eu. De împing încolo. Încolo. Unde mă uit eu acum. Dar să stai să vezi la ta. Da, mă ocup eu de resurse. Și când vezi că se face noapte, treci repede acasă, ok? Când vezi că se face noapte, fugi acasă. Unde o să le faci în casa? Taci. Am găsit o vilă aici. Și? Noi ne facem mina noastră. De cât o să fie episodul ăsta? 15 minute. Și o să mai facem încă 2. Sau 3. Ok? Ce zici, suntem mișto? Noi doi. Stai că place. Că eu fac ce ți-am zis. Bă, eu vreau să-mi iau ochelari VR 3D. Ce? Vreau să-mi iau ochelari VR pe telefon 3D. Ochelari de aia ca să vezi 3D? Da. Dar nu există pentru telefon. Nu să nu văd, nu mai văzut. Există de aia cu realitate virtuală. Uitau la televizor de la Orange. E 1.000.000. Cu realitate virtuală vrei să Dacă ții? dacă pui telefonul acolo, vezi așa 3D. Bă, tu ai piatră. Două bucăți. Fugi acasă! De ce? Să face noapte! Nu că nu se face. Bă, da, mă, acolo pune soarele! Bă, așa e repede se face. Păi am dat la jumatea zilei să se facă zi. Eu sigur ăsta e insula De ce noastră. ai pus aici torțe și le trebuie acolo? Bă, știi de ce? De ce? Să nu se spawneze monștri pe insulă, mă. Vrei să ne atace monștri pe propria noastră insulă? Sau prin apă, dacă nu ai dacă nu căzut niște mere. Ce torțe? Da. Du-te în acolo. Du-te și fă rost de piatră. Dar ai pus nuile acolo. Du-te și vezi unde nu mă crezi. Am 2 mere. Aici e mina.
Ia. Ce naiba? Este pe jos? Dă-te în jos, până ce ajungi la bedrock. Știi de ce? La bedrock găsim diamante, aur, fier, mai mult diamante. Bă, înainte să începem episodul următor, știi ce o să caut eu? Ce? La ce nivel de blocuri găsești diamante? Unde se dau? Pe browser, ca să găsim mai repede diamante. Tu știi că unde dai de redstone, găsești și diamant. Sapă în jos, băule. Sau dă-te. Dă-te. În jos. Așa. Acum ce fac? Sapă în jos. Mergi. Tot în jos. Dă-te, bă. Am nevoie de piatră, mă. Sapă. Mai pune toți. Mai încolo să nu le consumăm. Zic eu. Nu. Vezi că este gata cu la Auzi? Când se gata să-mi dai piatră. Că stai de lemn. A, unde ia astea, bă. Am piatră. Gata să te copul. Da, ăsta Dă-te. asta e piatră. Asta ce Da, dă-te. Ai pus? Marș în jos. Dar pe, eu o sparg. Nu o spargi. Ai ce cade de asta. O să fac și lopată. Încerc să fac cross de flint. Asta oare cine? Ia, stai să râd. Ce anume? Ia ăsta, dau toți 6 bucăți. Lasă-le. Nu trebuie alea. Lasă-le la tine în inventar. Bă, dar prost ești. E săbătată la copul. Oricum voi mina eu. Tu ce fac sabie? Ce fac? Vânez. E piatră? Bă, dar mai sare ăsta. Ce? Am văzut că autobuz. Tu ai observat ceva? Ce? La noi pe insulă nu există monștri. Datorită cui? Ia până sus, telefon. Pe cealaltă insulă, dar nu pe a noastră. E și unde sunt monsurile? Cu omorul ăla. Ce? Cu omorul ăla și... Cum faci să stai cu ele? Vânez la zi. Hai să o sabie. Știi când să vânezi? Când se face zi. Până atunci tu plantează niște copaci. Ok? Unde? Aici pe insulă. Eu plantez zahăr. E da să faci e să nu. Da. Eu plantez zahăr. Așa. Vezi că încă... Nu lângă ăla. Nu care. Tu plantează, dar nu unul lângă altul, bă, băule. Mai dai greu bine să plantezi. Plantează bine. Uite, plantează la distanțe mari. Dă-mi atunci, dacă nu știu planta. Vedeți, oamenii buni, ăștia nu știe planta. Băiatul ăsta, Tony. Unde e pus? Unde? Oh! Bravo, dar un bloc mai trebuie. Așa. Nu încă un minut, Tony, și gata. Face și partea doar. Episodul 2, băule. Facem și toate episoadele cu tine. Da. Hai că unele nu le facem cu tine. Bine? Da. Fain. No, imediat ne pregătim pentru finalul episodului. E 14 jumate. Au trecut minute. Ok? Pălisi piciorul. Ce? Pălisi. Nu pot spune. Gata. Gata? Voi trecut. Stai bă că punem pauză ca să trecem unul lângă altul. Ok. Noi suntem cam pe fugă. Că vine zombiul. Noi, papa YouTube și vă salutăm. Ne vedem în următorul videoclip. Tony!